Bine ați venit la Școala Sanitară Post-Liceală Ana Aslan Onești, instituție care își deschide porțile încă din acest an cu cele 3 specializări: asistent medical generalist, asistent medical farmacist, asistent medical balneofiziokinetoterapie. Sunt bucuroasă că Școala Sanitară Post-Liceală Bacău a deschis o filială și la Onești, unde pot urma cursurile cât mai aproape de casă. Am ales școala Ana Aslan, deoarece conștientizez că la sfârșitul acesteia voi reuși să devin un asistent medical. Am ales această specializare asistent medical generalist pentru a-i urma pașii bunicii și a fi mândră de mine. Școala Sanitară Post-Liceală Ana Aslan Onești funcționează sub egida Asociației pentru promovarea învățământului european Bacău, alături de celelalte școli din Comănești și Bacău. Ne propunem și la nivel de Onești să aducem un învățământ academic, așa cum avem și în celelalte 2 școli. Pentru mine personal, Școala Sanitară Post-Liceală Ana Aslan Onești reprezintă o posibilitate de reorientare profesională, cu ajutorul căreia pot să fiu de folos familiei și oneștenilor. După o carieră în domeniul chimiei organice, combinată cu cea de asistent personal, am hotărât că pot să le îmbin pe cele 2 prin viitoarea meserie de asistent medical de farmacie. Profesorii Școlii Sanitare Post-Liceale Ana Aslan oferă meditații gratuite la materiile necesare acelor elevi care au întâmpinat dificultăți în promovarea examenului de bacalaureat. Diplomele obținute de către elevii noștri, după parcursul celor 3 ani de studii, sunt eliberate de către Ministerul Educației și Cercetării Științifice, recunoscute atât la nivel național cât și internațional. Vă înscrieți la Școala Sanitară Post-Liceală Ana Aslan Onești și pentru informații suplimentare vă rog să accesați www.școlasanitarăpostliceală.ro.